Bună ziua, dragii noștri, din nou împreună la rubrica Cărți deschise pentru minți deschise în cadrul campaniei Regăsirea copilului interior. Vorbim despre traume, vulnerabilități, despre copilul interior, tipare relaționale, pattern-uri, emoții negative, răni emoționale și multe altele. În cadrul acestei frumoase campanii pe care o găsiți pe site-ul editurii Herald, de asemenea, toate materialele, interviurile cu invitații noștri le găsiți pe pagina oficială de Facebook a editurii Herald. Astăzi vorbim despre o carte superbă, Trauma, 8 strategii de vindecare de Babette Rothschild, în colecția Psihopractica a editurii Herald. Vă arăt și la cameră. Iar alături de noi este Daniela Dumitrescu, psiholog clinician la Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Sector 6, președinte fondator la Institutul de Formare și Educare Relațională. Și mulțumim foarte mult că este din nou alături de noi și a răspuns invitației noastre de a realiza această ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Pentru început aș vrea să stabilim ce este copilul interior, da? Un concept, aș putea spune, foarte vehiculat și aflat pe buzele multor psihologi și psihoterapeuți și nu numai în ultimii ani, ce este copilul interior și cum ne poate influența sau cum ne poate determina relațiile interumane pe care le avem ca adulți cu cei dragi. Bună seara sau bună ziua, depinde când urmăriți emisiunea. Mulțumesc pentru invitație, Sorin. Da, este o temă generoasă și o întrebare frumoasă. Ce este copilul interior? Copilul interior este, dacă vrei, urma experiențelor noastre din copilărie, tot ce reușim noi să păstrăm în interiorul nostru, mai ales la nivel emoțional, din perioada copilăriei. Sigur că nu întotdeauna experiențele copilăriei au fost dintre cele mai reușite și deși există această idee generală cum că atunci când suntem copii nu avem griji, lumea este roz, copilăria este ușor mitizată ca fiind așa o perioadă foarte frumoasă, ei bine, nu e chiar așa. Copiii trăiesc destul de intens experiențele care, sigur, nouă adulților ni se par mărunte, dar pentru ei, ca și copii, sunt extrem de importante. Și atunci, în universul copilului se întâmplă foarte multe procese, foarte multe mecanisme, foarte multe emoții pe care părinții uneori nici nu le observă și nici nu le bănuiesc. Ducem cu noi mai departe experiența copilului în toate acțiunile noastre viitoare și în toate relațiile pe care le vom avea ca și adulți. Prin urmare, dacă am fost un copil, o să dau un exemplu, care a învățat prin mijlocul părinților sau prin propria experiență sau prin tiparele comportamentale care mi s-au oferit atunci când eram mic, că lumea este periculoasă, de exemplu, sigur că mă voi îndrepta în relațiile mele viitoare cu oarecare teamă sau cu o nevoie de control sau cu o vigilență crescută, indiferent de tipul de relație. Practic, adultul nu face decât să reproducă amintirea emoțională a copilului interior. Și în relațiile lui, în relațiile adultului, se va vedea emoția tristă a unui copil care poate a suferit. Cele mai provocatoare relații, după cum probabil că deja știi, sunt relațiile de cuplu și relațiile parentale. Acolo reușim să atingem cel mai bine experiențele copilului care am fost. Până la urmă, toți rămânem niște copii, toți suntem niște copii, chiar mari.
Fiind. Ce facem cu tiparele acestea relaționale pe care le luăm cu noi, cu aceste pattern-uri? Pentru că în alte intervenții vorbeam despre faptul că, mă rog, făcând o glumă, bineînțeles, despre faptul că nimeni nu iese dintr-o copilărie netraumatizat. Acum, bineînțeles că nu încercăm să dăm niște conotații foarte dramatice cuvântului traumă, da? Pe de altă parte, în funcție probabil de sensibilitatea, nu, copilului și de setul de nevoi ce au fost satisfăcute de către părinți în copilărie, ca adult resimte mai puțin sau mai puternic aceste, hai să spunem, episoade traumatice de care a avut parte în copilărie. Bineînțeles că noi am mai discutat, nu știu, faptul că poate îi dai unui copil o palmă sau îl zmucești sau, nu știu, și se întâmplă odată la nu știu cât timp. Nu facem din asta, cum se spune, din țânțar armăsar. Dar în momentul în care aceste episoade sunt repetate și când vorbim, de fapt, nu doar de abuzurile de natură, să spunem, abuzurile fizice, dar nu vorbim doar de bătaie sau de violență fizică, dar vorbim și de ceva probabil mult mai grav, mă gândesc, și anume abuzul de limbaj sau abuzul emoțional sau etichetările, acel bullying domestic, cum îl numesc eu, da? Acea hărțuire din partea părintelui. Și noi am mai povestit când se spune, nu știu, faptul că nu ești suficient de bun sau că nu ești suficient de competent sau ești comparat întotdeauna cu alți copii care vin cu note mai bune sau cu rezultate sau, abar n-am, sunt mai cuminți. Nu știu. Chestia asta are o influență asupra ta și s-ar putea ca la un moment dat în viața de adult, în relațiile pe care le ai, de exemplu, la job, da? Acum facem așa, job versus școala din copilărie, da? N-ai îndeplinit o sarcină, da? Și te-a mustrat șeful și te simți cumva nedreptățit. Sau, cum spuneai tu, în relațiile cu părinții noștri sau în relațiile cu copiii, faptul că avem anumite reacții, da? Există prima dată impulsul de a avea o anumită reacție și ne dăm seama că, de fapt, bun, ce m-a determinat pe mine să strig la copil sau cu ce m-a deranjat el în acel moment și stai și te gândești că, de fapt, ai avut parte probabil de un astfel de comportament și în copilăria ta, când s-a țipat, când s-a strigat la tine, când ai fost etichetat și așa mai departe. Ok, aș face o primă distinție între răni și traume, pentru că e bine să avem noțiunile clarificate. Ok. O rană este înscrisă în noi ca urmare a unor evenimente care mi-au produs suferință. Exemplele tale pe critică, de exemplu, să spunem că am un părinte critic, atunci când sunt criticat, sufăr, da? Iar această critică în timp este foarte posibil să-mi producă o rană de rușine sau de umilire sau... Da? Bun. Și asta este o rană. Când vorbim despre traumă, de obicei vorbim despre un eveniment unde impactul a fost atât de puternic încât, practic, a produs schimbare comportamentală, poate chiar de-a doua zi. Este evenimentul care, din momentul acela, mă transformă din persoana de dinainte de eveniment în persoana de după eveniment. Exact. Deci, atunci vorbim de o traumă, când din momentul ei, ceva în mine s-a schimbat iremediabil la momentul respectiv. El poate fi remediat apoi prin alte tehnici, dar a doua zi, practic, se simte pe persoana respectivă sau pe acel copil modificarea. Aia este o traumă. Ce este interesant și ai menționat și tu cumva asta, este că, într-adevăr, un comportament care, să spunem, nu este atât de grav ca și intensitate, dar el se menține pe un termen lung,
poate să producă în timp efecte emoționale traumatice, asemănătoare cu o traumă intensă. De exemplu, dacă, ok, îmi neglijez emoțional copilul și mi-l neglijez ani de zile, este foarte probabil ca el să producă diverse tulburări emoționale care pot fi asemănătoare ca și când ar fi trecut printr-un eveniment traumatic major. Și asta deja psihologia a demonstrat-o de ceva vreme. Asta ca să clarificăm un pic noțiunile de rană și de traumă și, și impactul pe care ele îl pot avea asupra noastră. Sigur că până pe la un 8-10 ani se spune că reușim să avem toate rănile. Reușim să trăim și umilirea, și trădarea, și nedreptatea, și rușinea, deci cumva trecem prin experiențele de viață care vor lăsa aceste urme. Dintre toate rănile, se spune că undeva la două dintre ele vom rămâne mai sensibili. Deci dacă am trecut prin toate experiențele de umilire, trădare, abandon, nedreptate și așa mai departe, poate că rămân cu o vulnerabilitate în funcție de momentul când ea s-a așezat, de condiția mea existențială din acel moment, impactul pe care l-a avut asupra mea să fie un pic mai mare și eu să rămân cu o vulnerabilitate pe rana respectivă. Să spunem că, ok, toleranța mea este mai mare la abandon, dar este mai mică la umilire. Dau un exemplu, da? Bun. Și acum, mergând pe exemplul unui copil care vine deja cu o rană de umilire sau de rușine înscrisă în el, atunci când va intra într-o relație profesională și șeful îl va critica, va atinge în el această rană. Iar reacția pe care eu o voi avea la nivel emoțional nu va fi cea a unui adult, ci va fi a unui copil. Eu mă voi simți ca atunci când eram mic și tata mă critica. Deci reacția emoțională este reacția copilului care își reamintește, cumva corpul îi reamintește experiența pe care a trăit-o. Cam asta se întâmplă în general în relații. Ceva din relație uneori poate să fie un detaliu foarte subtil, o culoare, o melodie, un gest anume, mă poate face să am o reacție emoțională disproporționată, poate cu evenimentul produs, tocmai pentru că atinge în mine această vulnerabilitate. Atunci când emoția explodează în mine, palierul rațional s-a dus, da? Emoția acoperă raționalitatea și practic eu sunt la dispoziția emoției. Nu am ce să fac. Abia după ce trece valul, emoția eu o văd ca pe un val, așa știi, vine, urcă și coboară. După ce a trecut valul emoției, redevin adultul rațional care își dă seama că, ok, totuși reacția mea nu a fost deplasată. Exact, a fost mult prea mare față de, ok, poate că m-a comparat, poate că m-a jignit, dar totuși... Și îți dai seama că ai greșit și te duci și îți ceri iertare. Și apoi apare a doua emoție, mă simt culpabil pentru emoția pe care am avut-o. Exact. Ok, este o emoție secundară asta. Ok, atunci când remarc că totuși, să spunem că reacția asta, dacă a avut loc așa odată, să spunem că poate m-a găsit pe un fond de stres, n-am dormit bine azi noapte și atunci, ok, poate că am avut o reacție disproporțională. Dar dacă constat că eu în mod repetat am același tip de reacție la același tip de stimul, e clar că este un indicator al faptului că eu în mine am ceva de rezolvat. Și atunci se recomandă tot felul de terapii, tot felul de procese interioare prin care tu poți să intri din nou în contact cu copilul interior, cu experiența de copil, dar de data asta din postura de adult. Și de obicei, în funcție, îți spuneam, și de
orientarea psihoterapeutică se fac tot felul de demersuri. Un demers care mie îmi place, spre exemplu, este cel de reparenting. Asta ce înseamnă? Că pot să vizualizez din nou o scenă în care tatăl meu mă critica, iar eu de data asta pot să intervin și să schimb amintirea, în sensul în care mă raportez la ea într-un mod mai puțin dureros. Asta este doar una dintre tehnici. Sunt mult mai multe tehnici în funcție și de experiența care a generat suferință. Tu, ca adult, practic, îți crești copilul interior. Devii responsabil de copilul tău interior și, efectiv, parentalizezi acest copil care poate s-a simțit singur, s-a simțit trist, s-a simțit abandonat, pentru că din momentul în care intri în contact cu copilul tău interior, el nu mai este singur. Sunteți doi. Asta este primul pas spre vindecare. Dacă veți face demersurile respective, o să vedeți că, și așa cumva poți să vezi dacă lucrurile sunt eficiente, într-o nouă situație de stres, reacția ta emoțională va fi mult, mult diminuată. La începutul cărții sunt prezentate câteva strategii, 8 strategii, cele 8 strategii de vindecare. Da. Și mi-a atras cumva atenția capitolul 3, strategia 3. Reamintirea nu este obligatorie. Și mi se pare că și vorbește la un moment dat Babet despre acest lucru, că o traumă nu trebuie neapărat vindecată și că, paradoxal, sunt anumite traume care se vindecă de la sine și nu trebuie adusă în actualitate decât dacă prezintă niște beneficii, dacă ai ceva de câștigat din a aduce în conștient acel episod traumatic din copilărie. Dacă nu, îl lași acolo. Cumva indicația asta o simți de la client. Sunt clienți care, deși încep cu ei demersurile, refuză din start să meargă acolo sau efectiv sunt atât de blocați că într-adevăr nu-și amintesc. Regula este într-adevăr să nu forțezi. Pentru că e clar că dacă există acest blocaj atât de puternic, poate să fie o dovadă a faptului că el nu are suficiente resurse pentru a se confrunta cu evenimentul traumatic. Și atunci, de exemplu, putem să vorbim, și am avut o astfel de situație, despre un viol al bunicului. Ok, pentru mine ca femeie poate să fie extrem de dureros să-mi amintesc momentul în sine, sunt realmente blocată pe acest moment și este clar că dacă eu sunt blocată, nu forțez pentru că nu am suficiente resurse să integrez o experiență atât de grea. Și atunci se pot face tot felul de alte demersuri corporale, cognitive, nu neapărat experiențiale. Să retrăiești trauma este un demers experiențial și este într-adevăr destul de dureros și destul de impactant. Dacă cel din fața ta nu poate să o facă, da, regula este să nu forțezi. Este datoria noastră să respectăm ritmul și resursele omului din fața noastră. Este dovadă de respect. Nu trebuie să-l traumatizezi din nou cu propria traumă, ca să zic așa. Ok, și atunci, da, atunci când nu... Dar de cele mai multe ori oamenii își reamintesc sau își reamintesc frânturi din moment și în momentul când lucrezi pe experiența respectivă, încep efectiv să curgă detaliile. Sentimentul este de downloadare, așa, efectiv încep să-i vină foarte, foarte multe informații și cumva, dintr-o dată, experiența în sine se clarifică, se luminează și atunci reușește să se raporteze diferit la ea. Dar da, nu întotdeauna este. De obicei, este greu de ajuns, de exemplu, la traumele intrauterine,
sau din experiența sau din copilăria foarte mică și mi-amintesc, de exemplu, de o situație când tot așa era vorba despre o femeie care spunea că aș fi vrut să spună tatălui ceva, avea în minte mesajul, dar își dădea seama că nu avea limbajul achiziționat. Nu putea să pună în cuvinte. Deși ar fi vrut să-i transmită lucrul acela, nu ajutau dezvoltarea limbajului. Deci, iată, sunt situații și situații. Uneori, da, pot să trăiesc și să experimentez din nou trauma, alteori este suficient să intervin cu modalități corporale sau de altă natură. Mindfulness. Apropo, mindfulness este o tehnică care ajută în acest proces? Sigur, sigur, este o tehnică, este una dintre tehnicile folosite destul de mult, poate că nu neapărat cu denumirea asta, am uneori sentimentul că ne place să redenumim procese vechi într-o haină nouă, dar cu siguranță, da, se folosesc tot felul de aplicații mentale și mindfulness-ul este una dintre ele. Dragii noștri, am vorbit astăzi despre copilul interior, pornind de la recomandarea de carte a editurii Herald, Trauma, 8 strategii de vindecare, de Babette Rothschild, în colecția Psihopractica a editurii Herald. Vă arăt cartea și la cameră. Și a fost alături de noi Daniela. Sigur că da, poți să o arăt și tu. A fost alături de noi Daniela Dumitrescu, psiholog clinician. Îi mulțumim foarte mult că și-a făcut timp să vină cu bogata experiență și clinică, nu numai din cărțile citite, despre acest subiect frumos, traumele din copilărie, drama copilului interior, tipare comportamentale, tipare relaționale. Dragii noștri, ne dăm întâlnire la un nou episod al rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Până atunci, să aveți o zi minunată în continuare și lectură plăcută. La revedere! La revedere!